Porca. Bagă și calul, ne filmează și tu, ca să ne vadă lumea. Așa, stai. Dă-și miosetul, Dani, porca. Și găsește-ți un loc. Cade calurile. Nelu, ai rămas în locul lui Marian. Repede că trebuie paharul. Păi dar văd că n-a fost să mai face caz. Nu mai bagă în seamă. Daniela, ia ține și pe ăsta, că mă doare mult. Ce trebuie să fac? Îl miști încet. Îi rămâneam uscoțile în saracură după A rămas cu pahar. Așa e bine, nu? Trei pahari rapid. Înciupită, nu? Voi să luăm niște pahare lui ăsta. O să-i cumpărăm că n-are săracul deloc pahare. Pentru pahar. A, nu mai e nevoie. Nu mai am pahar? Da, a rămas acolo, i-a băiat gaz bătrâneță. Bătrâneță? Da. Arde. De cu bere. Arde iașul. Bă, dar unde e mult, George? Satisfacă și nu. Cu calul, lapte. Are voire. Nu, eu stai aici. Ia uite ce saramulă a făcut George cu Titi. Salamulă. Meserie. Cum a rupt? Dar ăștia mari ce sunt, mă? Raci sau langustine? Un pic cam bronzat. I-a luat soare, brădare. E din cauza soare. Sare acolo. Uite-l cu alea. Vezi? Și cum se mănâncă ăștia? Cu totul, e ronț așa. Ia două facultăți. Ia uite. Ce bine stă cu paharul în mână. A ajuns el la tema ei preferată. Da, și cu pălărie, nu? Asta e nevasta mea. Și cu pălărie. Și cu pălărie și cu burtă. Bagă și polonicul acolo, ca să fie la filmat acolo. Da. Bagă acolo polonicul. Ciulea? Da. Câte un polonic de ciorbă? Mai bag în Asta e starică, nu? Ok, de vină blancă. Uite! Tu cu biberonul tău, e? Da, era acolo. Da. Își bag acolo un biberon, niște whisky? Bă, nu. Hai nu să-i facem acolo cu vaca. Vale, nu? Vale. De unde? De aici?